La 5 februarie 2005, la inițiativa unor buni români în frunte cu profesorul Gheorghe Manuel David, a luat ființă filiala Beiuș a Societății Cultural-Patriotice Avram Iancu. Organizația a funcționat în această formulă până pe 13 decembrie 2009, când membrii acesteia au hotărât unanim autodizolvarea filialei și constituirea acesteia în Asociația Avram Iancu Beiuș. De atunci și până în prezent, activitatea urmașilor Iancului s-a materializat în activități cultural-patriotice și educative, cum ar fi spectacole, excursii, concursuri, dar și dezvelirea în anul 2007 a unei plăci comemorative pe peretele casei în care, în drum spre Viena, nopta Crăișorul, culminând cu dezvelirea bustului din centrul Beiușului. În continuare, vă propun să lăsăm imaginile să vorbească. La 155 de ani de când Avram Iancu a poposit la Beiuș, oameni cu suflet și cuget românesc au organizat o slujbă în memoria acestuia și au înființat filiala Societății Cultural-Patriotice Avram Iancu. Avram Iancu este una dintre cele mai cunoscute figuri din istoria neamului nostru. El s-a născut la Videa, în Munții Apuseni. A fost unul dintre conducătorii Revoluției de la 1848-1849 din Transilvania. A fost unul dintre inițiatorii și organizatorii adunărilor de la Blaj și conducătorul cetelor înarmate de țărani și mineri din Munții Apuseni. A murit în 1872 și a fost îngropat la Țebea, lângă goronul lui Horia. În memoria lui, românii de suflet și mare cuget românesc au constituit în 1992 la Cluj-Napoca, Societatea Cultural-Patriotică Avram Iancu. Momentan, există 37 de filiale în țara acestei societăți, precum și în afara țării, în Elveția, Republica Moldova și Canada. Avram Iancu este erou național care aproape s-a martirizat pentru cauza românilor din Munții Apuseni. În cei 48 de ani de viață, n-a avut fericire personală, a avut doar un unic dor, acela de a-și vedea națiunea fericită. Ieri la Beiuș a avut loc o slujbă de pomenire cu ocazia aniversării a 155 de ani de când Avram Iancu a poposit la Beiuș. La această manifestare au participat oameni de cultură din Beiuș și din județ. Cu această ocazie s-a constituit și în orașul nostru o filială a Societății Cultural-Patriotice Avram Iancu. Astăzi cred că s-a făcut un act de dreptate. O mână de oameni din Beiuș și nu numai, la inițiativa învățătorului David Gheorghe, ne-am adunat un nucleu de oameni să constituim la nivelul Beiușului, a zonei Beiușului, o filială a Societății Avram Iancu. Cei prezenți consideră că această filială este necesară deoarece locuim în Ardeal, iar Avram Iancu și-a dedicat viața, activitatea și s-a jertfit pentru aceste ținuturi, câștigându-și numele de craiul. Militar, un spectacol intitulat Cântecele Iancului, cântece patriotice ca Noi suntem români, treceți batalioane române Carpații și Pe câmpia libertății, au fost ascultate de către toți cei prezenți. Avram Iancu este eroul național care s-a martirizat pentru cauza românilor din Munții Apuseni. Cântecele Iancului fac parte din seria manifestărilor culturale organizate cu ocazia împlinirii a 155 de ani de când Avram Iancu a poposit în orașul nostru. Acest eveniment se află la cea de-a doua ediție și a avut loc la Cercul Militar din Beiuș. Au fost prezenți membrii Asociației Cultural-Patriotice Avram Iancu, precum și oameni de cultură din Beiuș și din împrejurimi. Este o manifestare în care ne amintim în fiecare an de marele erou al moților. Astăzi, împreună cu Primăria orașului Beiuș, cu Casa Armatei, organizăm un spectacol în care încercăm să materializăm ceva sau câteva din sentimentele beiușenilor a zonei Beiușului vis-a-vis de tribunul Iancu. Au fost interpretate cântece patriotice de către soliști renumiți. Aceștia au participat cu mare dragoste la acest eveniment. Noi suntem români, treceți batalioane române Carpații și Pe câmpia libertății au fost doar câteva dintre melodiile ascultate de cei prezenți.
Doresc în acest spectacol să interpretez câteva cântece dedicate Crăișorului Munților, Avram Iancu, dorind ca prin aceasta să îmi aduc și eu aportul la preamărirea eroului național. Cu această ocazie a avut loc și o expoziție de pictură a copiilor cu vârste cuprinse între 7 și 10 ani din localitatea Lazuri de Roșia. Societatea Cultural Patriotică Avram Iancu va mai organiza evenimente de acest gen. Pentru membrii Societății Cultural Patriotice Avram Iancu, ziua de 9 iunie a avut o triplă semnificație. A fost ziua Înălțării Domnului, ziua Eroilor și totodată ziua lui Avram Iancu. Cu această ocazie, la Cercul Militar din Beiuș a avut loc un concurs cu întrebări despre viața și activitatea Crăișorului Munților. Concursul organizat în memoria celui care a fost supranumit Crăișorul Munților se află la prima ediție. Membrii Societății Cultural Patriotice intenționând să facă o tradiție din acesta. Manifestarea a avut loc în incinta Cercului Militar din Beiuș. În deschidere, cei prezenți au cântat imnul României. La acest eveniment au participat 8 echipaje formate din elevi ai școlilor și liceelor din Beiuș și din împrejurim. Concurenții au trebuit să răspundă la 50 de întrebări despre viața și activitatea lui Avram Iancu. Timpul alocat gândirii a fost cuprins între 1 și 3 minute în funcție de complexitatea întrebării. Pe tot parcursul evenimentelor au putut fi auzite cântece patriotice interpretate de fanfara Cercului Militar. Cele 8 echipaje au avut și sarcina să întocmească un referat care trebuia să fie depus până la data de 8 iunie pentru a putea fi punctat. Acest concurs se înscrie într-o suită de activități pe care noi ni le-am propus în cursul anului 2005 și punctual acesta se referă la sărbătorirea nașterii lui Avram Iancu, care se spune din izvoare nescrise și scrise că aceasta s-a întâmplat pe vremea cireșelor în 1824. Pentru a stimula interesul copiilor pentru această activitate, toate echipajele au primit pe lângă diplome și premii, constând în sume de bani, premiul întâi ridicându-se la 600.000 de lei. Concurenții au fost cu toții deosebit de bine pregătiți și datorită premiilor obținute, concursul a fost o surpriză pentru organizatori. Concursul care s-a desfășurat astăzi și care de fapt a fost o surpriză prin rezultatele obținute, două premii întâi, după multe probe de baraj și imposibil de departajat, a fost o reușită, după părerea mea. Cele două premii întâi au fost obținute de elevii de la Școala Generală cu clasele 1-8 din Beiuș, respectiv de cei de la Colegiul Național Samuel Vulcan. Acest concurs s-a înscris într-o suită de activități pe care Societatea Cultural Patriotică Avram Iancu și-a propus să le realizeze pentru anul 2005, acesta având ca obiectiv sărbătorirea lui Avram Iancu. Manifestarea s-a încheiat cu intonarea imnului societății. În viitor, această organizație, în colaborare cu Cercul Militar din Beiuș, va mai organiza astfel de evenimente. An de la înființarea filialei Beiuș Societății Cultural Patriotice Avram Iancu, membrii acesteia au organizat o manifestare dedicată memoriei Crăișorului Munților. La eveniment au participat membrii Societății Cultural Patriotice Avram Iancu, precum și oameni de cultură. Manifestarea a debutat cu o slujbă de pomenire Biserica Ortodoxă din centrul municipiului Beiuș, devenind neîncăpătoare. Președintele organizației a spus câteva cuvinte despre societatea creată în cinstea Crăișorului Munților. Societatea noastră este o stare de spirit. Nu este nimic legat de ceva material, de interese politice sau de altă natură. Societatea este deschisă tuturor acelor care cred că Avram Iancu a fost și a semnat ceva pentru poporul român. După slujba religioasă, participanții s-au deplasat la Monumentul Eroilor pentru a depune o coroană de flori în memoria Crăișorului Munților. Simion Suciu, vicepreședintele societății, a mulțumit celor prezenți pentru participarea la acest eveniment. Suntem astăzi prezenți aici să-l comemorăm pe Avram Iancu, pe Crăișorul Munților, și să nu uităm mai ales faptul că suntem români, faptul că avem o tradiție și faptul că încă mai există în țara asta noastră un gram de patriotism, deși unii din dicționarele școlare s-au grăbit să scoată cuvintele patrie, patriotism, eroi. Va se da în memoria Crăișorului Munților, să ținem un moment de reculegere.
fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte. Se binecuvintează placa aceasta, memoria lui Avram Iancu, prin stropire cu apa aceasta sfințită. În numele Tatălui, Amin. Și al Sfântului Avram Iancu, prin stropirea cu aceasta apă sfințită. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vece. Iată această întrunire. Mulțumim pentru această invitație și rugăm pe Bunul Dumnezeu să vă binecuvânteze, să dea sănătate și putere de muncă fiecare. Cel care s-a dus, trecând și pe aici pe la noi, Dumnezeu să le ierte, să vă dăgească în memoria căruia am să ne-am întâlnit în acest moment. Vă mulțumim! Mă trag dintr-o familie veche de Ianculești, am fost crescut să-mi cinstesc părinții și să respect marii bărbați ai neamului român. Și sunt cei care ne-au creat asemenea momente astăzi. Și dânsii au fost cei care acum 3 ani, după cum mi-am adus aminte la spitalul vechi împreună cu părintele Ciprian, împreună cu domnul Simon, cu doamnele care sunt aici de noi, profesoare și ceilalți, au inițiat această asociație culturală. De altfel, Beiușul, cum zic eu întotdeauna, țara Beiușului, adevărată țara românilor, ne-a dus astăzi la un asemenea moment, zic eu deosebit, să dezvenim împreună cu Societatea Culturală Avramiancu această placă comemorativă, care într-adevăr atestă, într-adevăr, Craiul Munților, pe care noi, după 90, îl sărbătorim în fiecare an la Țeva și mergem toți românii din această țara noastră, dă încă o dată dovada că a trecut pămeleagurile noastre ale țării Beiușului, unde au fost adevărații români în acele perioade destul de grele. Astăzi cu bucurie românilor veniare, pe Iancul întâmplie, voios să ne însoți, fără la femele voastre. Să-mi înțelește și suflet înțelește.
Bisericuță din Alpac, tu ești al vremurilor semn, întregul nostru plâns sărac e strâns în trupul tău de lemn. Din țara moților noi am venit, unde Iancu a trăit. Din țara moților noi am venit, unde Iancu a trăit. Căci luptători de frunte suntem noi, și viță de eroi, de brave eroi, căci luptători de frunte suntem noi, și viță de eroi. Good boy.
Dumnezeul nostru, ție mărire înălță, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Veșnică pomenire! Celor care au inițiat această lucrare, îi felicităm, le mulțumim pentru această invitație, vă mulțumim tuturor, rugăm pe Bunul Dumnezeu să binecuvinteze cu deplină sănătate și putere de muncă pe poporul său, iar pe cel care îl cinstim și onorăm, să-i facă parte de veșnică odihnă într-o împărăția sa. Avem bucuria a avea astăzi în mijlocul nostru pe Părintele Dragomir de la Gârda. Consider că pentru mine este o datorie de conștiință și obligație morală pentru a veni aici, deoarece atât eu cât și soția ne-am născut în satul Avrameancu, unde Iancu dus la Vidra de Sus. Societatea Avrameancu și-a făcut ecou până departe în țară și am avut dorința să recunosc menirea, și dacă mi este permis cu această ocazie, chiar să devin membru activ și efectiv acestei societăți. Am spus în mai multe rânduri că avem privilegiul de a trăi într-o țară în care nu suntem nevoiți de a ne crea o istorie falsă, în care nu suntem nevoiți de a căuta de-a lungul istoriei momente în care putem să ne alibim sub o formă sau alta. Suntem și trăim într-o țară în care, pe parcursul istoriei, încă de la începuturi, am fost parte activă, am participat în toate evenimentele importante, atât contemporane, cât și de-a lungul istoriei, cu sacrificiu, cu luptă, cu un spirit național, cu patriotism, cu tot ceea ce a presupus această istorie mult spuciumată a României și a românilor. Sădiți în mândra noastră țară de însuși bunul Dumnezeu și zămisliți de o veșnicie pentru a noastră împărăție. Cu Horia, Cloșca și Crișan am spus cu toții hotărât, vom apăra a noastră glie când noi vom fi pe acest pământ. Așa a fost și o să fie, că-i scris în cartea veșniciei, chiar dacă în vremuri de urgie am suferit nebiruiți. Dragi urmași ai moților, urmași Iancului, astăzi se dovedește că spiritul lui Iancu n-a murit. Din contră, căutându-ne busola, ne căutăm reperele morale, ne căutăm altarele țării. Categoric, Avram Iancu este un simbol moral, un simbol al curajului și al demnității naționale. La acest eveniment, la bezeria bustului celui care a fost Avram Iancu și poate nu întâmplător, iar eu sunt sigur că a fost botezat, că a meritat să fie botezat Craiul Munților. Și iarăși, onorată asistență, probabil vă veți întreba, de ce Avram Iancu este un sfânt al neamului nostru, demn de a ne închina în fața chipului său? Iar eu vă voi răspunde atunci, din suflet, de această dată. Călătorind de multe ori în țara moților, am intrat în multe case de acolo, gospodării de țărani, case de intelectuali. Și peste tot, în orice casă am poposit, am găsit portretul Iancului pus la loc de cinste.
într-o sfântă zi de duminică din capela spitalului, unde 26 de oameni adunați de un gând, zic eu generos, am purces la Ciorda și la Bolcaș, am depus o coroană, ne-am reunit la Casa Armatei, la Cercul Militar și m-am trezit, așa cum mă vedeți, președintele ales a acestui grup de oameni și de 6 ani de zile mă străduiesc să nu înșel, mă rog, încrederea și așteptările a celor care m-au investit cu această funcție. Ultimul cuvânt vreau să-l dedic celui care i-a făcut bustul acesta. Noi îi spunem Sandu Crăciun. Este un om de o modestie fenomenală. Sandu Beiușan, vă mai spun ceva, am avut posibilitatea să facem proiecte, să primim bani de la stat sau de la Consiliul Județean, de la Cultură. Am preferat să lucrez cu Sandu Crăciun pentru o sumă modestă, aproape neînsemnată. Omul acesta ne-a cinstit și ne-a slujit cu ceea ce vedeți. Dumnezeu, încă o dată, să ne ajute să-i putem mulțumi și să nu uităm niciodată că spiritul lui Iancu este viu și va fi viu în vecii vecilor. Așa să-mi ajute Dumnezeu.